Bună ziua tuturor! Mic tutorial astăzi despre cum puteți securiza contul dumneavoastră MyNet cu aplicația Google Authenticator sau Google 2FA. În primul rând, va trebui să descărcați această aplicație în telefonul dumneavoastră. Odată ce aveți aplicația, vă veți conecta la contul dumneavoastră MyNet, veți merge în rubrica Profil și aveți această pagină care vi se afișează. Va trebui să apăsați pe Activate Google 2FA for My Account și aveți un QR cod. Acest QR cod vă invit să faceți o captură de ecran și să o păstrați în loc sigur, dar nu în telefonul dumneavoastră, în cazul în care aveți nevoie mai târziu să o puteți folosi. Odată ce ați făcut acest lucru, scanați acest QR cod cu aplicația Google Authenticator din telefonul dumneavoastră și introduceți codul de 6 cifre generat automat de către aplicație la fiecare 30 de secunde pentru a activa această măsură de protecție. Am introdus codul, voi apăsa pe buton pentru a activa această securitate și, după cum puteți vedea, Google 2FA este activ pe contul meu. În acest fel, de fiecare dată când mă voi conecta la acest cont, va trebui să introduc și acest cod de 6 cifre generat în mod automat de aplicație. O a doua măsură de securitate pe care vă invit să o aplicați pe contul dumneavoastră este introducerea adresei de retragere USDT TRC20. În acest fel, vă securizați contul. Nu uitați să dați un like dacă v-a plăcut acest tutorial și să urmăriți canalul pentru mai multe tutoriale. O zi bună tuturor!